toți vecinii mei Aro, Skoda, Mozvi și Volga. În fiecare vară, aveam 6-7 ani, le întorceam, dădeam cu zmoală, dădeam cu ulei, dădeam motoarele jos, țineam de broți, dăm șurubelnița, dăm piulița, ține aici, adu-te, cumpără teroson și asta făceam de la 6-7 ani. Fugeam de la școală și stăteam cu ei acolo pe la mașini. Pe la vreo 12-13 ani și-a cumpărat un vecin, un E12, nu o să-l uit niciodată, 525, Nachtblau Metallic. Și în spatele blocului, prin 90, stai seama, BMW-ul între Daci, mamă, era navă spațială, eram toată ziua la el și mai reparam pe alea și eram copil de minci. Aduc cheia, du-te, cumpără suc, strânge șurubul, ține ușa, chestii de-astea. Și atunci am zis, mamă, când mă fac mare, îmi iau un E12, că nu se poate. Și atunci m-am făcut mare și mi-am luat mai multe. Pe la 14-15 ani, una dintre mașini care o am și acum, am văzut-o, mergeam cu bicicleta în parc în 23 august și am văzut-o pe străuțe pe acolo. Mamă, și în fiecare zi l-a dus jumătate de oră, dădeam ture, l-a întors jumătate de oră, dădeam ture. Și tot așa, aveam 14-15 ani, când o să fiu mare, îmi iau una de-asta. Pentru mine era un vis, ceva irealizabil. Și pe la 21 sau 22 de ani m-am dus să întreb pe proprietar dacă o vinde. Și a zis, da, e de vânzare, vină peste o săptămână, vină peste două. Un an de zile îmi dădea termene și zile fixe și ore fixe, era un bătrân la 82 de ani, când să mă duc la mașină. Un an de zile m-am dus la fiecare întâlnire care mi-a spus și după aia mi-a zis, ești singurul care a venit de câte ori am zis și ție-ți dau mașină. Mă cer $1400, mamă, venea să plâng. Am mai renunțat pe la școală așa și m-am dus la service. Și îmi plăcea mai mult să stau în service și am fost ucenic, cum îi spune. Căutam jiglerul în baie, așa îmi făceau mereu la început. Reparam Allseat, Lada, pe la 14-15 ani. Și după aia tot la vecinul ăsta al meu și-a deschis un service pe la Unirii și am început să facem rechini acolo. Îți dai seama, că nu știam eu mare chestie la 15 ani, dar am învățat un ambreiaj, un etrier, schimbă plăcuțe, un amortizor. Cu chestii rudimentare, scule, îți dai seama, de anii 90, nu? De vreo 23-24 de ani am rămas fidel mărcii și pasiunii, ca să zic așa. Gata, mă, bine ați venit la Stax TV, episod cu Interceptorul. Băi, și de ce zic Interceptorul? Pentru că tu, fiind un proprietar de BMW, nu te-ai ales cu porecla numărului de înmatriculare. Cum ai reușit să faci chestia asta? Am avut mulți ani pe Interceptor, un abțipild mare de 1 metru, din filmul Mad Max ăla, cum avea la pe spate Interceptor, mi l-am pus și eu. Știu. Și a stat câțiva ani mașina cu Interceptor pe spate și de atunci toți, ca să nu mă strige HPX sau B26, a zis, bă, Interceptor. Bun. De unde ți-a venit Interceptor, BMW? De unde a venit numele? Îți dai seama, de modă veche, Mad Max, filmul de bază al vieții, Predator, Rambo, Comando, de-astea, m-a marcat. Îți dai seama, când se vedea Interceptor și a tir scârț și a plecat, eu deja îmi vedeam mașina că dă scârț și plec și eu să interceptez ceva, nu știu, pe oraș. Da, bun. E bun pentru că am vorbit de pasiune, mi-ai povestit că rechinii vin din copilăria ta, da. Din ce am înțeles eu, pentru că alea erau mașinile vechi. Pe vremea aia, când tu erai copil, alea erau mașinile vechi și alea veneau la reparat. Era și Skoda și alte de astea, dar mie mi-a plăcut în mod deosebit BMW-ul. Adică nu o să uit niciodată 120L, 120 MB-ul, Volga, Mozviciu, Aro 10, Aro 244 și Dacia 1300, am lucrat la toate, da, a fost perioada. N-ai cum să uiți mașinile alea. Ce nu mai poți să uit? Cadillac Eldorado, albastru metalizat, al unui vecin care se dă la 3-4 blocuri. Asta mi-au rămas și de atunci am zis, gata, ce să faci toată viața? Mașini, ce poți să faci altceva? Altceva nu știu, mașini. Da, mai mă pricep să leg un fir la curent, la o priză, la asta nu-mi place, mașini. Mașini, da, mi se pare și normal. Lucrând acolo și reparând mașinile, ai văzut și dedesubturile lor, adică nu se întâmplă cum sunt majoritatea pasionaților care, din punctul meu de vedere, nu greșesc cu absolut nimic, doar le conduc, le cumpără, le modifică și așa mai departe. Tu ai văzut și cum sunt construite și probabil din cauza asta ai ales BMW. Mi-a plăcut mult. Că ne întreba Marius în pauză de ce n-ai schimbat marca, nu ai luat Audi sau probabil Mercedes sau nu știu. Nu o să schimb niciodată marca și nu știu, mie mi se pare BMW-ul
vechi, cel mai ușor de demontat și de montat la loc. Mi se pare că e un Lego perfect, adică nici n-ai cum să greșești piesele, să le pui altfel dacă Sunt foarte bine construite. Aerisite, ușor de lucrat, nu știu, poate că sunt Din eu punctul tău de obișnuit, vedere, poate sunt eu obișnuit și le știu, dar la astea noi, dacă îmi dai să fac o distribuție de 24 de valve, mă uit 2-3 zile și zic, hai să mergem la un prieten să ne facă la distribuție, că eu nu. Eu M10, M20, M30 și am terminat. N-am vrut să evoluez, am refuzat evoluția. Da, într-un fel e bine să-ți alegi anumite repere și pe alea să le înveți foarte bine, să știi să le faci, cu alea lucrezi. N-are rost să te bagi în 7 milioane de modele și 7 milioane de invenții și așa mai departe, injecții stratificate. Asta e, știi că și rechinii au injecție după 72. Da, sunt de acord cu tine, normal, Și sunt mai și carburație, sofisticată și injecții, prima și aia. sofisticată, multipunct, monopunct, reglai de acolo cu T-ul de 10, pac, dă-i, vezi, hați, cum merge, ia, se neacă, nu trage acum. Dă cu bombe, dă rateuri. Dă cu bombe de rateuri. Hai să ne povestești de mașina ta. Probabil că oamenii te știu și te asociază cu mașina. Oamenii știu mașina și mă asociază și uite și proprietarul ăsta e. Păi nu Mai interesează mult știu proprietarul, interesează mașina. Da. Bun, cum ai ajuns să ai mașina asta și de ce? Uite, vezi, mulți zic, mamă, BMW, uite, îmi povestea un prieten că, băi, n-am avut niciodată un BMW, mi-am cumpărat și eram împotrivă, dar uite, mi-am luat acum unul și de când mi-am luat BMW, nu știu, mă, simt așa, m-am transformat, îmi dă ceva, înțelegi, sunt în trafic, mă bag, fac, știi? Și de asta zic, pe tine te-a modificat, cum de BMW și model vechi, de ce nu model nou, să fugă, vrei să fie clasic, să... Păi, e clasic, fuge și ăsta, nu prea are frâne, dar poți să le modifici. Nu-mi place, nu-mi plac asta. Maxim ce îmi place așa, E34, E38 ce mi-aș cumpăra eu. Maxim de noutate, nu merge mai mult. Nu. Sunt bune, sunt frumoase, dar nu pentru mine nu. E34 și E38 sunt bine, și E32, E31, dar așa accesibile și de trafic de omorât în oraș, E34 mi se pare perfect. Cum e mașina ta în trafic? Uite că vorbim de trafic. Obositoare. Huruie tobele alea de zici că sunt după altă planetă. M-au pus ăștia, fă stens, că să poartă stens, taie arcurile, întărește amortizoarele, că n-am o bandă air, right și de altfel din astea. Și te zgâlție, te zăpăcește de cap, să încinge dacă stai în trafic bară la bară, da, aia merge, săraca. E stresant și să merge. Merge și încins. E stresant cu participanții la trafic, că le place și sunt atenți, pac să facă poză, nu mai țin volan, nu mai țin banda, eu trebuie să pun frână că el mută banda și să facă poze și... Cum e cu fetele? Fetele, mașina prima oară, ia uite ce... Nu, vin fetele, mamă, ia uite ce BMW mișto, vin, nu. Băieți, bărbați, ce vrei tu, deci cu fetele dacă subțire. vreți bărbați, luați-vă o mașină veche, BMW și o să aveți succes garantat 100%, fete nu. Deci nu faceți asta. Subțire rău. Există o șansă. Există o șansă. Știi? Ai o șansă la 1.000.000, deci există o șansă. Da, există o șansă. Mașina ta este înscrisă prin Retromobil? Da, e vehicul istoric. Vehicul istoric. Am cumpărat-o de la un prieten de-al taică-miu. De fapt, nici n-am cumpărat-o, el a venit și mi-a zis, nu mai vreau, nu mai suport, luați-o de aici. Deci povestea e tot așa. Cel care a avut CSU a vrut să cumpere ăla roșu, HPX-ul, care l-am cumpărat eu de la domnul de acolo. În schimb, domnul de acolo, interceptorul, i-a zis că nu îl dă, că nu l-a plăcut. A văzut interceptorul când l-am cumpărat eu, a oprit la taică-miu, vinde-mi ăsta, de când mă chinui să-l iau, nu știu ce, nu ți-l vânde fiul meu nici dacă mor. Nici mort. Da. În fine, și după vreo 2-3 ani a venit și nu mai pot cu mașina, m-a rupt financiar, a avut și ceva probleme și a făcut casă, nu mai pot să o țin. Luați-o și că știu că o să aveți grijă de ea, știu că nu vă bate joc, luați-o și asta e. Și a făcut iar chetă, prieteni, rude, iubită, amante, tot, haide, strângeți bani urgent toți acum, banii pe masă. toți banii pe masă. Și am cumpărat-o și are vreo 10 ani, cred, de când e la mine. Nu era așa, era altă culoare, fusese restaurată tot așa de un prieten care lucra, era angajat la el. Și atunci pot să zic că din cauza ei le-am cam abandonat pe celelalte. Că mai ai niște mașini tu? Mai am, da, troace de-astea leșinate. Ce mașini mai ai? 2000 Hilux din 71, care e prima mea mașină, aia o am de 20 de ani. Aia e tot așa de la un tatăl unui prieten bun. Un E12, un E21, un urs semi-mort, un E34 care e al lui taică-miu. Da, astea
Și care sunt planurile cu ele? Ce faci? Ce plan? Te plimbi cu ele, mergi, le repari? Mai mă cer cu ăștia de la poliția locală că vor să le abandonate, ia. vezi, doamne. Da, s-a abandonat. Eu le zic, băi, uite, am actele aici. Ei zic, nu, că s-a abandonat, că sunt cazane, mizerii astea, le ia și le duce la remat. Și eu zic, bine, ia-le și niciun plan. Adică, vinde-le. nu. De ce, mă? Să fii O și să tu mai vând din ele, să fii dar și nu. tu ca omul ăla de ți-a vândut ție mașina. Păi el avea sărac 82 de Păi ani. și ce dacă tu oricum, decât să se bucure unul de ele, unul care merită, să vină în fiecare zi. Păi aici. nu merită niciunul. Să-și ia M6, să-și ia M5. Nu merită niciunul? Nu. Nu, vin băieți pe aici. Nu. Păi interesează, aoleu, ce frumoase, gata, o iau să fac fițe. Lasă, nu mai luați să faci fițe. Ia-ți tu una moartă, fă-o să faci Vezi ce fițe și o să te apreciezi de 10 ori mai mult decât... înseamnă bani, muncă, probleme, nervi, serviciuri, Așa, să oameni gata serioși. făcută, nu are niciun farm. Sunt, mașini de-astea sunt de proiect, găsește plin pe net. Mașini vechi. Vechi. Și într-o stare, Da. probabil, nu atât de bună. Proiecte. Sunt și bune, Ce dar înseamnă mult mai proiect? Adică ce înseamnă la o mașină din asta veche? Te spun Adică așa, cum ca era niște costuri, să zic. gândul meu când eram eu puști și mi-am luat primul cotez de care a dat toată lumea. Mamă, ce-i cu ruginitura asta? Zici că e tramvaiul 5. Asta e, că era ruginit tramvaiul pe vremuri. Nu că Asta e. avem tramvai. Da. Și ce să fie? Deci moartă, găuri, rugină, vezi prin ea, tobele sparte exact la schimbător, toate gazele în mașină, benzină, ulei, fum, nexa în frâne, nexa în direcție. O iei, o faci bucăți, dacă ții la aia și îți place, o faci bucăți și te apuci. Tinichigerie, vopsitorie, direcție, articulație, frâne, interior retapizat, fă motorul, O reconstruiești, într-un fel. Da, am salvat, nu pot să zic mare salvator, dar am salvat mașini care alții le-ar fi aruncat. Adică care prieteni de-ai mei, bă, o arunc, nu vezi că vezi prin ea? Lasă, bă, domnul Coace, o facem, pe buget minim, mai pun și eu, mai pui și tu. Cât te-ar duce? Ca, nu știu, așa un BMW, Păi, că tu acum- faci BMW-uri, știi, faci de când ești mic și le repari și așa mai departe. Cât ar duce o mașină, un Seria 6 din asta, de exemplu, să o iei într-o stare, Dacă să zic, iei nici unul- norocos așa un pic, nu e Dacă chiar e unul distrusă. norocos, n-ai cum să o iei la bani puțin și bună. Deci o Clar. iei, dacă o iei moartă, Nu punem de prețul de achiziție, ăla nu discutăm. da. Fiecare cum îl... dacă iei Cum are una noroc. moartă, fără 10-12 mii, nu o scos la lumină. de băgat. De euro în ea. De euro în ea. Deci cam asta înseamnă un proiect. 10, 12, 14, în funcție de cum ai Asta- noroc, de unde iei piesele, de cine îți lucrează Cine la îți face, mașină. da, da. Na, nu știu, cum te înțelegi cu oamenii, fiecare... Problema e că acum sunt din ce în ce mai pretențioși. Cine, oamenii? Oamenii, da. Să fie Pui pretențioși. poză cu ea, trebuie să fie navă spațială, nu În poze o toate văd, o arată bine. critică. În poze, arată toate în poze toate arată bine, le spun eu oamenilor ăștia care critică. Eu am o vorbă așa, nu știu, că eu sunt mai dintr-o bucată, poate, și spun așa că dacă îl iei pe unul care n-a mâncat niciodată icre negre și îi dai să mănânce și îi plac și mănâncă o oală, a doua zi când se trezește, îl doare burta, i s-a făcut rău, a vomitat tot o noapte și zice că icrele negre sunt de căcat. Sunt stricate, da. Înțelegi? Deci, oamenii care vin și fac anumite observații pe munca altor oameni, trebuie să vină și ei cu experiență în spate. Adică, Clar, bă, clar. câte mașini mi-ai vopsit tu până acum ca să faci și știi ce înseamnă? Păi n-am făcut niciun. N-ai cum să faci observații. Adică eu înțeleg. Dar oamenii trebuie să înțeleagă că nu poți să ai o calitate de 10.000 de euro cu un preț plătit de 1.000 de euro. Nu Da, se clar. poate. Adică nu se poate. Nu știu. Poate există oameni sau garaje sau serviciuri care scrie sus Magic Paint, Magic Sau ceva. free of charge. Da, așa, și oamenii fac magie acolo și pădâng și gata, e mașina țiplă impecabilă, n-are kit, n-are nimic. E greu să o scoți impecabilă, dar nu e imposibil. Nimic nu e imposibil pe lumea asta, dar, repet, trebuie să se regăsească în prețul plătit. Asta nu corect. poate să fie plătit, nu poate să fie plătit puțin și un om să muncească pentru tine 2 ani, în sfârșit, n-are niciun rost discuția. Față că de acum 20 de ani, 15 ani, 10 ani, sunt alte bugete și mulți nici nu treabă. Cât costă atât? Ia și fă-o cât vrei tu. Dar sunt puțini. sunt fel și fel de oameni și fel și fel de clienți. Norocul nostru Și ea nu acum... sunt ai mei, nu-i cunosc eu, dar știu că există. Există, da. Norocul nostru este că avem acces la informații, la internet și vedem ce fac alții afară. Vedem anumite proiecte care probabil că ne motivează pe mulți dintre noi, că dacă am fi fost închiși undeva și nu vedeam că N-am fi există știut, și da. posibilitatea asta, probabil nu ne-ar fi motivat și
speranța mea este să vină la tine cât mai mulți băieți care să-ți demonstreze că merită una dintre mașinile tale și să vrea să învețe și meserie, să facă chestia asta din plăcere, cum o făceai și tu, cum știu și eu pe vremea aia că mașinile se făceau pe 2 scaune în spatele blocului, în fiecare primăvară se terosonau, se refăceau, toamna, era o distracție totală oricum în spatele blocului. Păcat că nu mai există, dar nu mai avem timp, că stăm pe Facebook, pe tablete, pe telefoane. Da, copiii stau pe Facebook și pe tablete și asta se întâmplă, din păcate. Asta înseamnă evoluția, lucru la care tu refuzi să Nu refuz, că am și eu telefon și stau și eu pe Facebook. Dar legat de mașini. Mai subțire. Legat de mașini, că știi că sunt mulți care au... La mine evoluția s-a oprit în 94-95 cu mașini. După aia restul nu mă interesează. Acolo îți place ție să rămâi. Știi? Nu mă interesează head-up display, nu mă interesează DSC, ASC, nu mă pasionează. Sunt mulți oameni, asta încercam să-ți spun, că sunt mulți oameni care au o mașină de asta veche, de pasiune și una nouă. Viața de zi cu zi sau o mașină de zi de zi, una nouă. Păi am și eu un Opel Combo de cărat piese pentru de-astea vechi. Aia. Da, nu e genul. Vezi că e 2000 mașina. Adică vezi că e nouă. E nouă. Mi se pare... Și mie mi se pare când zic așa, când mă întreabă lumea din ce an e mașina și zic 97, mi se pare nouă. Adică înainte Cadetul era din 86 și știi? 90, parcă mi-e și rușine să zic, știi? Din ce? 97, da, e din 97, mă dă o dracu. Știi? Adică asta nu e, dar suntem în 2018, frate, adică nu realizăm cum trece timpul. Eu îți mulțumesc pentru interviu. Am uitat de subscribe. Dacă vă place BMW-ul și BMW-ul e viața voastră, nu uitați să share the love, adică băgați acolo copy, paste, Ctrl-C, Ctrl-V la YouTube și dați pe Facebook-ul vostru să vadă și prietenii voștri cum vă povestim noi anumite lucruri despre oameni și despre țânțari. Pasiuni și despre pasiuni.